În acest video vom face un upgrade la PC-ul meu personal cu un NVMe Kingston PCIe 4 de 2 tera și un procesor Ryzen 7 5800X, 8 core-uri, 16 thread-uri, PCIe 4. Începem cu procesorul. Pe prima oară să desfacem pachetul. Acesta este modelul fără cooler. Este doar procesorul. Din câte puteți vedea, e doar procesorul care este aici. Și NVMe-ul care se desface ușor, așa, și se trage afară. Gata, asta e NVMe-ul aici. Punem piesele deoparte și aducem calculatorul. Am adus calculatorul și începem prima oară cu SSD-ul. Mai întâi deconectăm placa video. Ne trimitem și aici o ocă. SSD-ul aici. Scos șurubul. Îmi punem în joc șurubul și plântă. Tragem bracketul. Are protecția pentru thermal pad. Luăm și deșurubăm șurubul pentru SSD. Șurubul pentru SSD. Lăsăm șurubul jos, luăm SSD-ul. Și punem în socket. Pe SSD și băgăm șurubul ca să-l înșurubăm cum trebuie. Gata. Luăm heatsink-ul și îi tragem, scoatem acest pil. Punem și pe el jos. Mai punem și lui șurubul. Și asta a fost cu SSD-ul. Acum procesorul.
Bun, și acum ne apucăm să montăm procesorul. Ne apucăm prima oară prin a da culerul jos. Dăm drumul câte un pic în fiecare parte, câte un pic și cu asta deșurubăm de tot, pe fiecare. Într-un X. Acum dăm șuruburile afară. Tragem încet procesorul. Și s-a desprins coolerul. Îl lăsăm jos. Și acum luăm șervețelele și curățăm coolerul de pasta termoconductoare veche. Și este curat. Acum lăsăm iară un pic jos, deoparte. Și scoatem procesorul. Și acesta este vechiul procesor. Îl ținem în mână, sunt jos, luăm pe cel nou, îl întoarcem cutia, luăm pe cel vechi, pe cel nou, luăm și stickerul ca să-l folosim și pe asta, după asta, luăm procesorul nou, lăsăm jos, încet, cel vechi și îl punem în asta. Luăm și stickerul. Luăm și stickerul. Punem procesorul vechi deoparte. Luăm procesorul nou și îl aliniem. Nu? Ne uităm să ne aibă pinii îndoiți. Toți pinii sunt ok. Ne uităm după triunghiul auriu care este aici și triunghiul pe placa de bază. Aliniem cu socketul. Îl punem de un pic stânga-dreapta să intre bine. Am pus asta jos și am instalat procesorul. Acum punem pasta. Punem pasta termoconductoare din cupru. Și am pus. Trebuie să pui o cantitate relativ măricică. Și punem coolerul ca să terminăm treaba. Coolerul. Am pus un pic. Ridicăm de dacă s-a făcut bine. Trebuie să mai punem. Îl punem definitiv. Și acum punem șuruburile și la fel într-o formă de X.
Acum șurubăm la șuruburile tot până într-un X. Și lăsăm un pic, cam ultimul click înainte să fie strâns de tot, ca să strângem pe toată data. Acum le strângem de tot. Montăm placa video la loc. Gata, și acum apăsăm. A intrat, am auzit. Așa. Apăsăm un pic, auzim și click-ul. Acum montăm șuruburile. Punem cablul de curent.